De fiecare dată când mă gândesc la mâncarea cu care am crescut, îmi amintesc de serile de sâmbătă în care făceam pizza împreună, noi patru. Mama făcea aluatul, tata se ocupa de umplutura de ciuperci culese de noi, iar eu și sora mea tăiam salamul în pătrățele și dădeam pe răzătoare cașcavalul. Când era gata prima tavă și mirosul ei umplea bucătăria, nicio pizza din lume nu se poate compara cu prima tavă de pizza făcută de noi patru într-o seară de sâmbătă. Dintre toate mâncărurile pe care nu le mai pot mânca acum, de pizza asta mi-e cel mai poftă. Am crescut cu bunătăți făcute în casă, lucru pe care acum îl văd ca pe un lux. Însă, pe lângă toate bunătățile de la noi din bucătărie de care mi-amintesc cu poftă, îmi mai amintesc și altceva. Senzația apăsătoare că bucătăria cere prea mult la schimb. Toată energia, toată atenția și bucuria și pofta de viață ale părinților, și mai ales ale mamei, îmi păreau consumate de bucătărie. Pentru mine, parcă nu mai rămânea nimic. Mă întreb dacă asta e ce m-a făcut să fiu convinsă că eu nu voi găti niciodată. Se spunea des să mai stau și eu pe la bucătărie că ești fată, deci trebuie să știi să gătești. Încă de mică răspundeam cu lasă că eu o să-mi angajez bucătar. Iar la 19 ani când am plecat de acasă, ziceam cu mândrie că eu nu știu să gătesc și că n-am de gând să-mi pierd vreodată vremea la bucătărie. Pentru noi toți, relația cu mâncarea e complexă și vine la pachet cu un bagaj emoțional și cultural. Bagajul ăsta e diferit pentru fiecare, dar e acolo, întotdeauna prezent și ne dictează alegerile de cel puțin 3 ori pe zi, în fiecare zi. Până nu de mult, eu n-am fost deloc conștientă de relația mea cu mâncarea, însă, pe la 30 de ani, m-am trezit că zac cu zilele în pat, confuză și fără vlagă, și că ritmul vieții mele e dictat de migrene, crampe abdominale și dureri de stomac. Printre nenumărate tratamente fără rezultat, s-a instalat convingerea că, numai gătindu-mi singură tot ce consum, pot să am control asupra sănătății mele. Totuși, drumul de la nici să n-aud de gătit până la eu îmi gătesc tot ce mănânc n-a fost nici pe departe unul drept. Mi-au trebuit vreo 7 ani să-mi schimb atitudinea față de gătit și probabil ar mai fi durat încă 7 dacă nu mi-ar fi fost atât de rău în ultimii ani. Povestea asta e despre acest drum întortocheat, dar mai este și despre ce am descoperit atunci când m-am hotărât să învăț să gătesc. Într-o carte de popularizare a psihologiei, am dat peste modelul transteoretic al schimbărilor comportamentale. Mi-am dat seama că se potrivește cu drumul meu legat de mâncare, așa că l-am adoptat pentru a ilustra cele 5 etape prin care am trecut eu până mi-am schimbat complet atitudinea față de gătit. Prima etapă a modelului e cea de precontemplare. În etapa de precontemplare, nici nu-ți trece prin cap să schimbi ceva și negi că ar exista orice fel de problemă. Cam așa eram eu la 19 ani, când am plecat la facultate departe de casă și deodată am devenit responsabilă pentru dieta mea. Chiar dacă primeam mâncare de acasă, în general mâncam pe apucate. Patiserie, supe la plic și popcorn la microunde. Și fast food, bineînțeles, mult fast food, pentru că gustul era important, bugetul era mic, iar timpul era scurt. Să gătesc nici nu-mi trecea prin cap. La 24 de ani, mi-am băgat la sertar diplomat de inginer chimist și mi-am zis că vreau să plec în lume. Nu prea știam pe unde să o apuc, așa că m-am înscris într-un program scandinav de 30 de luni despre sărăcie și inegalitate globală. Pentru că nu aveam bani, am primit în cadrul programului tot felul de joburi, majoritatea dintre ele la bucătărie. Prima bucătărie în care am lucrat a avut impactul cel mai mare. Am petrecut 5 luni în Danemarca, gătind pentru Berta, o femeie la vreo 60 de ani, extrem de vioaie și senină în ciuda diagnosticului de cancer. Sub supraveghere medicală, Berta urma de 2 ani un tratament alternativ pentru a-și trata cancerul la sân. Tratamentul se baza pe o dietă foarte strictă, iar eu eram acolo pentru a-i găti. Nu pentru că nu ar fi putut ea, ci pentru că nu avea timp. Berta mi-a explicat că ea e un caz fericit, fiindcă tratamentul alternativ funcționează și fiindcă are resursele și rețeaua de suport necesare. Cele 5 luni în care am gătit pentru ea m-au zdruncinat din automatismul cu care tratam mâncarea. Iată-o pe Berta, care prin alimentație își susține sistemul imunitar să lupte cu o tumoare. Wow! Totuși, cel mai tare m-a zguduit realizarea că, ei bine, și reversul e valabil. Dacă consum mâncare de proastă calitate, nehrănitoare, cum să mă aștept ca pe termen lung să fiu sănătoasă?
Experiența cu Berta a fost abia începutul, adică eu abia începeam să mă gândesc la schimbare. Asta e etapa de contemplare, a doua din modelul schimbărilor comportamentale. În faza de contemplare, intri atunci când te prinzi că un anume comportament sau obicei îți face rău. Chiar dacă deocamdată nu te gândești serios la asta, începi să observi și să cântărești argumente pentru schimbare. N-am făcut nici eu pe loc schimbări majore, însă am început să fiu atentă la informații despre alimentație și sănătate. Și am început să observ cum mă simt după ce mănânc chipsuri, de exemplu, sau cum mă simt când mănânc la miezul nopții. Când s-au strâns suficienți bani, am luat rucsacul în spinare și am pornit prin Asia de Sud-Est. Și ce să vezi? Zăpușeala, aglomerația și rucsacul prea greu deveneau rezonabile odată cu prima gură de supă picantă sorbită direct din pungă. Zilele în care zăceam în câte un scaun de autobuz obosit se înseninau cu prima gură din tăiței în frunze de banan de la vânzătorii ambulanți. Mâncarea avea puterea asta pentru mine. Toate fricile și disconforturile de zi cu zi căpătau sens, se așezau într-o logică naturală a călătoriei. Chiar și acum, la 5-6 ani de la călătoriile prin țări precum Malaezia sau Maroc sau Nicaragua, când mă gândesc la ce am trăit prin locurile astea, invariabil îmi amintesc și de mâncarea de acolo. Călătorind, am descoperit că mâncarea în sine e o experiență și că mi-aduce foarte multă bucurie. Apoi a urmat episodul Zambia. În Zambia am stat cel mai mult. Am lucrat 6 luni într-un colegiu pedagogic, undeva la granița cu Congo. Neîncrederea cu care privesc azi tot ce ține de industria agroalimentară globală a căpătat formă în Zambia. Mai întâi am observat supermarketurile, aceleași două pe care le frecventam și în Danemarca sau Germania. Pe rafturi, puține produse locale și copleșitor de multe importate din vest de la aceleași companii care umplu și la noi supermarketurile cu mâncare ultraprocesată. Apoi a fost casierița, care, după 2 politețuri obișnuite, i-a spus colegului meu și el alb, du-mă și pe mine la tine în țară. S-a bâlbâit colegul, am zâmbit stânjeniți, ne-am luat cumpărăturile și am plecat. Scena s-a tot repetat în diverse forme. Prima cină în cantina colegiului. Ne-am umplut farfuriile cu șima, adică mămăligă, și o fiertură aromată de verdețuri. Au venit la masa noastră câțiva studenți și o vreme ne-am amuzat încercând să învățăm de la ei cum mănânci corect șima cu mâinile. La finalul mesei au declarat: acum suntem prieteni, ajutați-ne și pe noi să ajungem în Europa. Noi nu eram de nici 3 ore în campus. Însă, cel mai tare m-a durut să văd copilașii de prin satele vecine, care abia învățaseră să lege 2 fraze, dar deja știau că la muzungu, omul alb, trebuie să întinzi mâna și să ceri. Colegiul era înconjurat de hectare întregi de porumb perfect, înalt, des, verde intens, fără fir de buruiană. Iar în orașul vecin, cel mai apropiat de noi, găseai firme agricole la fiecare colț de stradă. Am fost trimiși la aceste multe firme agricole să cerem donații pentru colegiu și în absolut fiecare birou în care am intrat am găsit muzungu. Nici picior de african angajat pe acolo. Am înțeles imediat de ce noi, și nu studenții colegiului, am fost trimiși după donații. În cele 6 luni pe care le-am petrecut în Zambia, s-a format imaginea unui rău imens care a invadat treptat toate aspectele vieții. Răul pe care îl fac în lume cele câteva companii gigant care domină piața agroalimentară la nivel global. Experiențele astea de peste mări și țări s-au transformat în argumente pentru a reconsidera felul de a mânca și de a face cumpărături. Așa am ajuns în următoarea etapă a modelului schimbărilor comportamentale: determinarea sau pregătirea. În etapa asta, a 3-a, te-ai decis deja că vrei să schimbi comportamentul sau obiceiul problematic, așa că începi să faci pași mici către noul comportament. Este o fază a procesului de schimbare în care e normal să oscilezi între obiceiurile vechi și cele noi. Pentru mine, primii pași spre schimbare au fost să evit carnea din comerț, să fiu atentă la zahărul adăugat, să consum cât mai multe produse de sezon și locale și, mai ales, mi-am propus să mai și gătesc din când în când. Am devenit expertă în terciuri de ovăz și orez cu linte la cuptor, dar cam până acolo s-a prins gătitul de mine. Însă, un obicei pe care mi l-am format în etapa asta și de care mă țin și azi cu sfințenie e să citesc etichetele, adică să fiu atentă la tot ce conține un produs și de unde vine. Între timp, starea mea generală a început să se degradeze.
E drept că, de când mă știu, am tot timpul câte o problemă de sănătate pe ordinea de zi, o sinuzită, o laringită, o insomnie, iar cei care mă cunosc știu că mă plâng în continuu. Asta e continuitatea din istoria mea personală. Am fost bolnavă din primele zile de viață. M-am născut la nicio lună după Revoluție, iar în maternitate era haos. Personalul era mai mult interesat de ce se întâmplă la București. Pe mama au ținut-o vreo 2 zile dintr-un sedativ în altul, iar mie nici măcar nu-mi schimbau scutecul. Am plecat acasă cu o infecție care s-a agravat rapid și care s-a vindecat foarte greu. Primul meu an de viață a fost chinuit, plin de pastile, ace și doctori. Am primit, nu explicit bineînțeles, eticheta de copil bolnăvicios. Eram anemică și slabă și toate neamurile țineau să-mi spună că îmi pot număra coastele. Părinții m-au dat la școală cu un an mai târziu pentru că le păream prea fragilă. Am crescut simțind nu că ai mei mă iubesc, ci că se tem pentru mine și cu teama asta lor m-am hrănit. Am adoptat eticheta de copil bolnăvicios ca pe o parte reală din mine. Ăsta fiind zgomotul de fond al vieții mele, nu mi-am dat seama când calitatea vieții de zi cu zi a început să se degradeze. Mai întâi m-am obișnuit cu puțin rău, apoi m-am obișnuit cu mai mult și mai mult, până m-am trezit că mai mult e rău decât e bine. Viața mea de zi cu zi devenise un efort constant de a menține echilibrul pe un teren mișcător învăluit în ceață. Cam pe atunci m-am întors în România, după 3 ani jumate. Întoarcerea a fost dificilă. Îmi era din ce în ce mai rău, însă trebuia să-mi găsesc un loc unde să stau, un loc de muncă și mai ales aveam nevoie să știu eu ce fac cu viața mea. N-am găsit soluții rapide și nici nu mai găseam locul pe nicăieri. Și cred că asta a adâncit senzația de inadecvare. M-am izolat din ce în ce mai tare. Când am făcut 30 de ani, mi-am zis că totuși merit mai mult. De ce să zac în pace și să mă uit cum trece viața pe lângă mine, fiindcă nu am energie de altceva? Am început o serie lungă de investigații în încercarea de a da de cap migrenelor și durerilor de stomac și crampelor menstruale și apolonărilor constante. Când a început pandemia de COVID și toată lumea stătea în casă, eu umblam pe la gastroenterologi. Diagnostic: sindrom de colon iritabil, sensibilitate non-celiacă la gluten, infecție cu Helicobacter. M-am bucurat. Asta înseamnă că e o explicație pentru tot. Mâncarea. M-am agățat de ideea asta ca de ultima picătură de apă. Așa am trecut eu în etapa de acțiune, a 4-a din modelul schimbărilor comportamentale, din disperare. În etapa de acțiune, intri în momentul în care schimbi comportamentul sau renunți la un obicei nociv. Te lași de cartofi prăjiți cu telemea la miezul nopții, de exemplu. Sau, cum a fost cazul meu, da, te lași de cartofii prăjiți de la miezul nopții și în plus te arunci într-un proiect amplu de a învăța ce să mănânci și cum să gătești. Totul în timp ce ții cont de dita mai lista de restricții alimentare. Gluten, alcool, cofeină, lactoză și, cu foarte mare grijă, la carbohidrații fermentabili, că colon iritabil. Singura problemă e că acești carbohidrați fermentabili sunt peste tot, de la ceapă și fasole până la mere și pepene roșu. Bineînțeles, aici se adaugă și principiile de care deja încercam să țin cont. Fără zahăr, cât mai puține ambalaje și mai ales fără alimente ultraprocesate. Adică cele la care ingredientele îți amintesc mai mult de un manual de chimie decât de ceva comestibil. Așadar, mi-am suflecat eu mânecile și mi-am zis că o săptămână e suficient să-mi fac o colecție de rețete pentru mesele principale, plus deserturi și pâine fără gluten. Obiectivul era ca, din colecția asta, să pot face oricând un meniu divers pe 4-5 zile. Deci nu numai să am colecția de rețete, dar să știu și cum să-mi organizez timpul de gătit pentru eficiență maximă. Cât despre a învăța să gătesc, mi-am zis, las că prind din mers. Săptămâna pe care mi-am acordat-o cu atâta generozitate s-a transformat rapid într-o lună, iar când luna a început să se lungească spre 6 luni, m-a cuprins disperarea. Bucătăria devenise centrul existenței mele și totuși eram la kilometri distanță de sistemul de mâncare simplu și coerent pe care mi-l doream. De câteva ori pe săptămână mă trezeam în bucătărie, înconjurată de catastrofe culinare, simțind cum îmi îngheață sufletul de disperare. Iată, tava cu biscuiții de ovăz. Sunt așa de seci că îi mănânci numai dacă mor de foame. Orezul l-am ars. Am uitat de el în timp ce încercam să salvez supa. Supa care a ieșit prea sărată sau prea acră, nici nu mai dau seama. Și aragazul. Aragazul e plin de o zeamă galbenă de la prea lăudatul lapte auriu de turmeric. Eu de unde să știu că și laptele vegetal se umflă și dă în foc?
Chiuveta e plină cu vârf, masa e plină de făină și de castroane murdare și nu mi-au ieșit nici măcar nenorociții ăia de biscuiți. E aproape miezul nopții, mă doare spatele de mor și aș vrea să nu mă mai mișc de aici. Să stau așa, cu privirea în gol, să nu mai simt nimic. Totuși, mă apuc să spăl vasele și încep să simt iarăși chestii. Că nu sunt stare de nimic, că sunt un nimic, că mirosesc viața la bucătărie. Că simt asta e prea puțin spus. În momentul ăsta am certitudinea că sunt un nimic și că mirosesc viața la bucătărie. S-au repetat prea multe scene ca asta. Clar, ceva era putred în toată povestea. Eu eram convinsă că vreau să învăț să gătesc pentru că, 1. Evident, sănătate și stare de bine, 2. Mâncarea ca experiență care îmi provoacă bucurie și 3. Impactul negativ al industriei alimentare asupra lumii. Îmi spuneam povestea asta, în timp ce, în realitate, eu nu schimbasem deloc mentalitatea față de gătit. La fel ca în adolescență, gătitul nu era decât o mare pierdere de timp și, totuși, iată-mă cu toată viața consumată de bucătărie. Ce-mi scapă? Pe de o parte, e convingerea profundă că trebuie să-mi validez dreptul la existență producând valoare, având succes. Altfel nu merit să exist. Să investesc timp la bucătărie pentru mine, pentru că asta mi-ar putea îmbunătăți calitatea vieții, nu e valoros. Nu în felul în care e valoros să învăț un limbaj de programare sau să fac antreprenoriat în educație. Deci, deloc valoros. Starea mea de bine, un stil de viață în acord cu nevoile și valorile mele, astea nu se pot măsura și cântări. Nu sunt lucruri care în lumea largă se pot califica drept succes. Așadar, gătitul a scos la lumină conflictul ăsta permanent dintre a fi și a face. Lucru care mă bucură, asta chiar e o bătălie pe care vreau să o duc. Pe de altă parte, gătitul mi-a arătat cât de tare mă afectează orice greșeală, cum efectiv mă paralizează rușinea când nu-mi iese ceva. Trăiesc o rușine extrem de intensă, chiar dacă nu așteaptă nimeni după mâncarea mea, deci chiar și fără martori la eșec. Apoi mi-am văzut așteptările nerealiste. Cum să ai pretenția să te iasă din prima o plăcintă fără gluten și fără zahăr și fără lactate, când tu n-ai copt în viața ta o plăcintă? Așa am descoperit că există, și este foarte activ în capul meu, nu un critic interior, ci un tiran extrem de agresiv cu pretenții absurde, care stoarce instant din mine orice urmă de vitalitate și speranță. Pentru prima dată mi-am văzut cu claritate viața trăită pe jumătate, cu spaima de a nu deranja pe fundal, cu rușinea că sunt și eu pe aici. Să-mi identific criticul interior și să-l separ de mine a fost un pas esențial spre mai bine. Și nu cred că l-aș fi făcut dacă nu mă încăpățânam să continui cu gătitul. De la diploma de licență încoace, bucătăria e singurul proiect pe care nu l-am abandonat. Sunt două lucruri care m-au ajutat să continui, chiar și când am dat de greu. Primul, groaza de a reveni la starea de apatie din care abia m-am târât schimbându-mi dieta. Imediat ce am început să-mi gătesc și să țin cont de restricțiile alimentare, intensitatea simptomelor s-a diminuat. Mi-a revenit vitalitatea, am început din nou să-mi doresc chestii de la viață. Și, oricât de tare mă plângeam că sunt un dezastru la bucătărie, de fapt, am început să mănânc chiar bine și să am multe momente cu exclamații de bucurie provocate de mâncare. De aceea am ales să continui procesul haotic de a mă împăca cu bucătăria, chiar și atunci când am înțeles că, la rădăcina problemelor mele cronice de sănătate, nu are cum să stea doar alimentația, singură. Al doilea lucru care m-a ajutat să continui a fost atitudinea partenerului meu. Chiar dacă în general nu gătesc și pentru el, m-a încurajat de la bun început. Ba, mai mult, mi-a arătat că admiră ceea ce fac și că vrea să învețe de la mine. Susținerea lui mi-a ușurat drumul printre îndoieli și frici. Pentru integritatea poveștii, trebuie să precizez și progresul pe care l-am făcut în ultimii ani în procesul de terapie. Îndrumată cu blândețe de terapeuta mea, am înțeles de unde se trage stresul cronic din care se hrănesc, de fapt, problemele mele de sănătate. Am realizat că trăiesc cu o senzație de frică permanentă, pe care, inconștient, o gestionez punând toată atenția pe sănătate și pe ce nu e 100% perfect în jurul meu. Felul în care un an de zile m-am aruncat cu trup și suflet și lacrimi în bucătărie a fost doar un paravan pentru ceva ce nu puteam înțelege. De ce nu sunt bine, deși analizele mi-ies bine, deși am urmat toate tratamentele alopate recomandate de specialiști? Am ales alimentația ca țap ispășitor, ceea ce nu e rău deloc, evident că alimentația e fundamentală pentru sănătate.
Însă mi-a făcut mult rău felul bolnăvicios în care m-am lipit de mâncare ca de un colac de salvare prin care să-mi controlez fiecare simptom. Schimbarea reală s-a produs abia când am acceptat rolul major pe care stresul cronic îl joacă în viața mea. Treptat, convingerea că sunt o ratată și mirosesc viața la bucătărie s-a transformat în ce mă bucur că am timpul ăsta pentru mine. După luni întregi de stres și încrâncenare, am descoperit bucurie în procesul de a îngăti propria mâncare. Eșecurile la bucătărie, cam la fel de frecvente ca la început, sunt de acum doar enervante și uneori de-a dreptul amuzante. Am ajuns să cred că, mai mult decât am învățat să gătesc, în anul ăsta am învățat că e în regulă să greșesc. În modelul schimbărilor comportamentale, se consideră că s-a stabilizat schimbarea de comportament atunci când trec mai mult de 6 luni de la menținerea noului comportament. Asta e etapa de menținere, a 5-a din model. În etapa de menținere, cauți căi prin care să susții comportamentul nou și să previi revenirea la comportamentul vechi. A trecut aproape 2 ani de când gătesc și cam 1 an de când mi-a schimbat și mentalitatea față de gătit. Indiferent că voi continua sau nu să gătesc la fel de mult ca acum, schimbarea s-a produs. Gătitul a devenit o unealtă prin care îmi revendic creativitatea și starea de bine. În plus, să-mi gătesc propria mâncare și să fiu conștientă de compromisurile pe care le mai fac la cumpărături a devenit un mic act de rebeliune. Sunt cu 1 milimetru mai liberă de un sistem economic cu care nu rezonez. Eșecurile de la bucătărie nu mai au putere asupra mea. Acum, pasul următor este să transfer abilitatea nou dobândită de a-mi permite să greșesc și asupra altor aspecte ale vieții. De exemplu, să-mi ofer permisiunea de a scoate în lume niște eseuri personale care nu sunt perfecte. E de 1000 de ori mai greu decât primele încercări de pâine fără gluten, însă acum știu că, oricât de mult timp mi-ar lua, de data asta o să-mi duc munca până la capăt. Între timp ne-am mutat la țară. Saga gătitului continuă cu un nou nivel de complexitate. Cum să-mi cresc singură mâncarea? Muncesc de zor la grădină, dar de data asta mi-am propus să n-am așteptări prea mari. Să fiu mulțumită dacă în primul an mâncăm măcar o salată din legume crescute de mine.